Deci avem aici un variator de tensiune pentru bec cu incandescență sau halogen, limitat la tensiunea rețelei. Comanda se face cu un Arduino. Deci este interfața. Aici e un osciloscop pus pe boanele vehiculului. Să schimb timpul, deci cam așa ar fi. Deci factorul de umplere este variabil. Imediat vă voi arăta și sketch-ul. Deci eu am 32 de trepte. Ne apropiem de maxim. O sinusoidă. Uitați-vă aici, am pe serial. Sketch-ul ceva făcut după cel de fade din exemple, doar că l-am modificat un pic. O găsiți pe canalul meu de YouTube, TMQ3. Aici e blogul, care este prezentată și schema. Aceasta e schema. Și la readme la hub. Deci, după cum vedeți aici, sinusoida este fragmentată, adică MOSFET-ul de aici conduce doar anumite bucăți din sinusoidă. Mai e 0 și am început să crească. Deci e aici se decât o bucată din sinusoidă. Deci e fragmentată și crește unghiul de conducere, de reduc. Nu se vede așa, ceva de genul. Nu, cel mai bine așa. Vedeți? Acum crește și aproape se umple sinusoida, devine normală. Sunt deja la nivelul trepta 23, 24. Așa, vedeți? E aproape gata. Trepta 29, 30, 31 și acum e plin.